să știe toată lumea ce se întâmplă atunci când avem de discutat aici, într-adevăr, proiecte serioase. E vorba de 45 de milioane care trebuie să vină în țară, bani așteptați de toată lumea. Doamnă președinte Postoico, cu toată stima și respectul față de noastră, față de opoziție, dar noastră nu procedați corect. Doamna Postoico. Da, vă mulțumesc, domnul președinte. Deci noi în semn de protest, noi ieșim din sală, asta una, și a doilea moment vrem să menționăm că dumneavoastră ați falsificat astăzi votul. Iată ce ați făcut. Dumneavoastră ați falsificat toate discuțiile care le-am avut astăzi în această sală și ați încununat opera prin ceea ce faceți acum. Stimați colegi, eu am să iau o scurtă pauză, doar de 5 minute. Și după asta decidem cum procedăm în continuare.